După cercetări minuțioase care au durat câteva luni de zile, poliția norvegiană a descoperit, în colaborare cu FBI-ul, o rețea uriașă de pedofili din Norvegia cu ramificații în întreaga Europa. Materialele confiscate și în special materiale electronice sunt într-o cantitate impresionantă. S-a lucrat în cel mai mare secret, 25 de polițiști norvegieni au lucrat special cu acest caz. Datele sunt pur și simplu îngrozitoare. Este vorba despre copii care au fost abuzați sexual de toate vârstele, chiar și bebeluși. Poliția a confiscat date, dovezi care arată că pedofilii planificau abuzuri sexuale chiar și pe copii nenăscuți și probele arată că unul dintre acești, să-l numesc tată, deși este impropriu, deja planificase abuzul sexual al propriului copil care încă nu era născut. Sunt foarte mulți oameni care sunt implicați în această rețea de pedofilie, printre care 2 parlamentari, unul de la Arbeiderpartiet, Partidul Laborist, iar celălalt de la Fremskrittspartiet, Partidul Pașii Progresului. Sunt de asemenea ingineri, juriști, chiar și un polițist și s-ar putea să fie și angajați ai Barneverne, ai protecției copilului. Aș vrea să vă spun că datele sunt uluitoare, deci numai în districtul de vest al Norvegiei, în jurul orașului Bergen, este vorba de 5500 de utilizatori, deci oameni pedofili care utilizau rețeaua aceasta de pedofilie. Aș vrea să vă mai spun de asemenea că am date de la părinți români care certifică faptul că o parte din copiii români luați în mod abuziv de Barneverne au fost abuzați sexual. Nu pot să dau astfel de date în acest moment pentru că părinții respectivi doresc să se adreseze justiției, dar atunci când profesioniști, printre care medici și psihologi, certifică aceste bănuieli, deci este clar, este vorba de niște atrocități, niște abuzuri sexuale împotriva copiilor români aflați în străinătate.